Salut! Bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să fac o rochie din viscoză la care voi folosi tiparul de la bluza pe care am făcut-o acum 3 videouri. Este primul video pe care l-am postat aici pe canal. Este modelul Lova de la Maison Victor și o să vă arăt imediat ce modificări am adus pentru a o transforma din bluză în rochie. În ceea ce privește părțile din față, am eliminat complet plachetele cu nasturi și voi avea o cusătură centrală, pentru că așa am încadrat tiparul pe material. Voi avea un mic decolteu în V, pe care o să-l finisez cu amform. Pentru fundă și cordoane am eliminat bucățile care formau gulerul și voi avea o singură bucată lungă de material, cordonul, pe care o voi atașa doar de partea din spate și în rest va veni liberă în lateral. Ca să o pot transforma într-o rochie am adăugat lungime și amplitudine. De asemenea am modificat puțin și mânecile împreună cu manșetele, am eliminat complet manșetele drepte, mânecile le-am tăiat și pe ele drept, pentru ca la final să cos aici un canal și să adaug din bandă bie un mic cordon cu care să leg mâneca și să fac o fundă tare drăguță. Am decupat deja toate piesele tiparului. Pentru procesul întreg puteți merge la primul video pe care l-am postat aici pe canal. Am transferat și marcajele, urmează să încep asamblarea. Am ales să folosesc același tipar pentru că mi-a plăcut foarte mult cum a ieșit bluza. Îmi plac cusăturile acelea cambrate din față, așa că am vrut să folosesc din nou tiparul, dar să fac ceva puțin diferit din el. Încep aici prin a termocola piesele amformului de la gât. Am ales să adaug o bucată mică de termocolant pe partea de guler la spate, pentru că nu vreau să se întindă. Aplic amformul la gât, pun piesele față în față și apoi o să cos cam la 1 cm. Ca să pot să întorc amformul spre interior, trebuie să fac o crestătură aici în mijloc și de asemenea să elimin din excesul fix din acest V, altfel o să fie prea mult material aici și o să se vadă urât. Cred că o să fac și câteva crestături de-a lungul marginii, încă nu sunt sigură, hai să vedem cum vine. Ca să evit rularea amformului spre exterior, o să fac aici o cusătură de aplatizare, doar pe partea cu amformul, unde o să prind și rezervele de coasere sub el. Următorul pas este unirea piesei centrale cu piesele care vin în față lateral.
Am terminat de călcat cuțăturile cambrate și acum urmează să unesc umerii. Vreau să formez cordonul pe care o să-l atașez la gât. O să merg să-l calc în două și apoi să-l aplicăm la rochie. O să unesc acum cordonul pe toată porțiunea care nu este atașată de rochie. Înainte să închei partea asta de la spate, de la guler, vreau să surfilez umerii. Am făcut o greșeală aici la form, l-am tăiat strâmb și am aici un rest de material care îmi lipsește. Aia. Acum o să cos de la exterior, fix aici în șanț, astfel încât să prind și marginea asta pe interior. Pasul următor este atașarea mânecilor. Înainte să închei mânecile, vreau să finisez marginea de jos, tot cu bandă bie, și să formez și cele două cordane cu care voi lega mâneca. fine. I'm cool. I'm fine. Ah. Putea și mai rău.
Vreau să surfilez cusetura asta de la umăr, după care o să unesc lateralele de la mânecă până jos de tot. Am desfăcut mânecile din nou pentru că nu-mi plăcea cum venea elasticul pe care l-am cusut, așa că o să iau momentan o pauză de la mâneci și o să egalizez tivul. Deși am încercat să-l decupez, tivul este încă foarte inegal, așa că o să mă folosesc de instrumentul ăsta de marcat tiv pentru fuste și rochii. Așa se văd semnele de cretă, după ce le-am marcat cu nebunia aia. Trebuie doar să le conectez între ele și să decupez. Ce-i drept, atunci când am adăugat lungime la bluză, nu am curbat aici marginea asta. De obicei asta e curbată la rochii. Am terminat de cusut tivul și acum vreau să modific mânecile. Până la urmă am renunțat la ideea cu elastic și cu cordon, pentru că nu mi-ieșea una din ele și m-am supărat. Așa că am renunțat complet. O să modific mânecile să le aduc la forma inițială, care era în tipar, dar să fie mai strâmte aici la manșetă.